face organizarea noastră ca o zi neproductivă să se transforme într-una productivă și benefică obiceiurilor noastre alimentare? Sunt sigură că stai pe telefon dimineața când te trezești, nu-i așa? Atunci acordă măcar 5 minute să faci aceste lucruri. Deschide aplicația Notițe și programează toată ziua, indiferent de activitățile tale. Fie că stai toată ziua acasă, fie că ai o zi aglomerată la job sau fie că, nu știu, dorești să-ți îndeplinești anumite sarcini. Scrie în notițe tot ce ai de îndeplinit, chiar dacă nu reușești la sfârșitul zilei să le bifezi pe toate. Este în regulă, nu suntem roboți. Îți las imediat un exemplu. 1. Stabilește foarte clar intenția zilei. Exemplu, scrie un obiectiv clar pentru ziua respectivă. Vreau să am o zi echilibrată, să am mese sănătoase și să mă organizez mai bine. Și asta se va întâmpla. 2. Creează o listă cu toate activitățile cele mai importante. Vreau să notezi aici 3-5 sarcini esențiale pe care vrei să realizezi. Îți dau și exemple. Exemplu, pregătesc un plan alimentar pentru toată săptămâna. Merg la sală ca să fac mai multă mișcare. Postez un story educativ pentru Instagram. Cine știe. 3. Organizează ziua în intervale de timp. Eu te asigur că dacă nu faci pe intervale de timp, nu o să-ți reușească nimic. Vreau să împarți ziua anume în blocuri orare și să notezi ce vei face în fiecare. De exemplu, dimineața, între 8 și 10 pregătesc micul dejun și îl mănânc. Între 12 și 13 mă duc la sală. De la ora 6 până la ora 8 petrec timp cu familia sau mai fac diverse activități și așa mai departe, în funcție de activitățile tale zilnice. 4. Bifează și ajustează. Pe parcursul zilei vreau să bifezi tot ce ai realizat și să ajustezi dacă este necesar, dacă apare vreo altă activitate sau dacă au avut loc modificări. 5. Vreau să-ți închei ziua cu o reflexie. Vreau să scrii 1-2 lucruri care au mers bine și o îmbunătățire pentru ziua următoare. Exemplu. Azi am reușit să mănânc conștient și să fiu mai activă. Mâine vreau să mă hidratez mai bine. Foarte important. După ce ți-ai stabilit toate sarcinile, încearcă să le respecti în intervalul de timp pe care ți l-ai planificat ca să nu decalezi foarte mult toate activitățile. Iar în cazul în care nu ți-a reușit ceva, nu intra în panică, nu te demotiva, este și mâine o zi. Vreau să-mi trimiți un exemplu al tău să văd cum te-ai descurcat.